Un milionar arogant a pariat 10 milioane de lei românești că nimeni nu-i va îmblânzi calul sălbatic. Când toți au eșuat, o femeie a apărut cu o metodă diferită care avea să schimbe totul. Ceea ce s-a întâmplat după aceea te va face să pui la îndoială totul despre încredere și libertate. Apreciază, abonează-te și descoperă cum un cal rebel a transformat vieți. Vântul ascuțit al dimineții purta mirosul de piele și transpirație, în timp ce încă un antrenor se rostogolea în praf, aruncat violent de pe spatele magnificului armăsar negru. Alexandru Popa privea de pe balconul conacului său, degetele tamburinând pe balustrada de mahon, în timp ce un zâmbet satisfăcut îi juca pe buze. Tornado, așa cum numise creatura, rămăsese invincibil după 2 ani de încercări frustrante. Animalul se cabra sub soarele răsare, coama lui unduind ca flăcări negre pe cerul albastru deschis al Transilvaniei, iar Alexandru simțea acel amestec familiar de frustrare și fascinație care îl consumă din ziua în care capturase armăsarul, pe câmpiile sălbatice ale Moldaviei. Domeniul cerul Transilvaniei se întindea pe kilometri de pășuni verzi, îmbrățișat de munți care se ridicau ca niște gardieni tăcuți. Alexandru își construise imperiul tehnologic de la zero, vânzându-și compania la 43 de ani, pentru o sumă pe care majoritatea oamenilor nu ar fi putut-o cheltui în mai multe vieți. Dar banii, descoperise el, cumpărau multe lucruri, cu excepția celor care contau cu adevărat. Fiecare cal pur sânge din grajdurile sale climatizate reprezenta o cucerire, dar Tornado era diferit. Tornado era provocarea pe care banii săi nu o puteau învinge, oglinda care îi reflecta propria sălbăticie interioară, îmblânzită cu forța de societate. Micul oraș Pădurea de Brazi se afla la doar 15 kilometri distanță, dar părea să existe într-o altă lume. Sofia Popescu se trezea înainte de zori în domeniul ei modest, degetele anticipând deja munca zilei în timp ce pregătea cafea tare care o susținea. La 32 de ani, dedicase jumătate din viața sa cailor, învățând de la bunicul ei metode pe care majoritatea le considerau învechite sau prea romantice. Unde alții vedeau animale ce trebuiau zdrobite, Sofia vedea suflete ce trebuiau înțelese. Seceta din anul precedent îi devastase economiile, iar banca îi sufla în ceafă, ca un prădător răbdător. Festivalul anual ecvestru din Pădurea de Brazi se apropia, aducând cu sine promisiunea de vizitatori, vânzări și poate ceva speranța financiară. Sofia ajută la decorarea pieței principale când Alexandru Popa a urcat pe scena improvizată. Prezența sa impunea atenție, nu doar prin hainele scumpe sau prin ceasul care costa mai mult decât majoritatea caselor din oraș, ci prin energia neliniștită care îl înconjura ca electricitatea înainte de o furtună. Cuvintele care i-au ieșit pe gură au redus la tăcere mulțimea ca un foc de armă. 10 milioane de lei românești pentru oricine reușea să-l îmblânzească pe Tornado în 90 de zile. Murmurul care a urmat a fost ca bâzâitul unui stup deranjat. Sofia a simțit ceva strângându-i pieptul, nu lăcomie, ci o senzație ciudată de recunoaștere. Cunoștea acea privire din ochii lui Alexandru. O văzuse la cai răniți care atacau din frică, nu din răutate. Când privirile lor s-au întâlnit prin mulțime, a fost ca și cum lumea s-ar fi oprit pentru o clipă. El a deviat primul, întorcându-se să vorbească cu oameni de afaceri care îl lingușeau ca niște vulturi în jurul unei stârvuri. 3 zile mai târziu, Sofia și-a condus camioneta zgomotoasă pe porțile ornamentate ale domeniului cerul Transilvaniei. Rezistase cât putuse, dar scrisoarea finală de la bancă sosise în acea dimineață. Nu era pentru bani, își repeta în timp ce parca printre vehicule care costau mai mult decât casa ei. Era pentru șansa de a-și salva domeniul și recunoștea, în tăcere, din curiozitate față de calul pe care nimeni nu-l putea îmblânzi. Tornado era în țarcul principal când l-a văzut prima dată. Soarele de la amiază îi transforma blana neagră ca obsidianul lichid, fiecare mușchi definit sub pielea lucioasă, dar ochii lui au fost cei care au captivat-o. Întunecați și profunzi,
purtând o durere veche pe care o recunoștea. Alți antrenori lucrau deja în țarcuri adiacente, bărbați cu decenii de experiență și metode dovedite. Unii, bice, pinteni, uneltele tradiționale ale dominației. Alexandru a apărut lângă ea fără avertisment, parfumul scump concurând cu mirosul natural de fân și cai. Apropierea lui a făcut-o să se simtă inconfortabil, nu din atracție, ci din cauza intensității brute care emana de la el ca o căldură de la un cuptor. I-a explicat regulile cu precizia cuiva obișnuit cu contracte și clauze. 90 de zile. Metode la alegerea antrenorului plată doar la succes complet definit, ca montarea și controlarea animalului într-o demonstrație publică. Sofia a cerut un singur lucru, să lucreze după propriul program, fără interferențe. Alexandru. Zanres, un sunet fără umor, care amintea de gheața care se sparge. A fost de acord, probabil crezând că va renunța într-o săptămână ca atâția alții. I-a arătat apartamentele destinate antrenorilor, o casă de oaspeți care era mai mare decât propria ei casă. Sofia a refuzat, preferând să conducă zilnic din pădurea de brazi. Trebuia să rămână cu picioarele pe pământ, departe de bula de lux care amenința să o înghită. Prima zi oficială a adus surprize. În timp ce alți antrenori încercau abordări directe, Sofia s-a așezat pur și simplu în afara țarcului cu o carte. Tornado o observa cu neîncredere, urechile mișcându-se pentru a capta fiecare sunet. Ea citea cu voce tare, vocea ei purtând povești din ținuturi îndepărtate și aventuri imaginare. Ceilalți antrenori râdeau. Alexandru observa din umbră, iar Sofia continua să citească. O săptămână a trecut în acest ritm. În fiecare dimineață ajungea cu răsăritul soarelui, pregătea ceai de plante pe care o învățase bunicul, ei și petrecea ore întregi pur și simplu existând în spațiul lui Tornado. Calul a început să se relaxeze minim, nemai plecând în colțul opus când apărea ea. Era un progres invizibil pentru ochii neantrenați, dar Sofia simțea schimbarea subtilă în energia dintre ei. Toma Georgescu, maestrul domeniului de 20 de ani, a fost primul care a demonstrat interes autentic pentru metodele ei. Un om cu puține cuvinte și multă înțelepciune, împărțea cafeaua cu ea în diminețile reci, povestind despre primele zile ale domeniului. De la el a aflat Sofia despre copilăria lui Alexandru într-un orfelinat de stat, despre băiatul care a învățat de vreme că a arăta slăbiciune era o invitație pentru predatori. A 10-a zi a adus prima schimbare subtilă. În timpul unei după-amieze deosebit de calde, Sofia a adus muzicuța, cadou de la bunicul ei. Notele melancolice au plutit în aerul nemișcat, iar Tornado s-a oprit din păscut. Urechile ei s-au îndreptat înainte, corpul încordat relaxându-se, treptat. Când a încetat să cânte, a bufnit ușor, nu în avertisment, ci în ceva ce aproape părea a fi o cerere. Muzica atinsese ceva profund în el, o amintire poate din vremuri de dinainte de capturare. Alexandru privea din ce în ce mai des, încercând să-și disimuleze interesul. Sofia îl surprindea observând de la ferestrele conacului sau prefăcându-se că inspectează alți cai, în timp ce îl ținea pe Tornado în vederea sa periferică. Într-unul din aceste momente, privirile lor s-au încrucișat din nou. De data aceasta, ea a văzut dincolo de aroganță. Era foame acolo, nu de mâncare sau bani, ci de ceva ce el nu putea numi. A doua săptămână a adus furtuni. Ploaia a transformat căile în noroi, iar fulgerele sfâșiau cerul ca niște gheare divine. În timpul celei mai puternice furtuni, Sofia a descoperit un alt secret al lui Tornado. Calul, terifiat de tunete, alerga în cercuri frenetice. Fără să se gândească, a sărit gardul și a mers calmă până în centrul țarcului. Nu a încercat să se apropie de el, a rămas pur și simplu acolo, o prezență solidă în haos. Treptat, orbitele lui Tornado s-au redus până când s-a oprit la câțiva metri de ea, tremurând, dar numai în panică oarbă. Alexandru a apărut alergând, udleoarcă și furios. A strigat despre responsabilitate și procese în timp ce ploaia îi curgea pe față.
Sofia a întins pur și simplu mâna, nu către Tornado, ci către Alexandru. Pentru un moment el a părut pierdut, ca și cum nimeni nu i-ar fi oferit vreodată ajutor fără să aștepte ceva în schimb. A refuzat, cu un gest brusc și a dispărut în furtună, dar ceva s-a schimbat în acea noapte. A 20-a zi a marcat prima mare schimbare. Sofia a ajuns să-l găsească pe Tornado culcat în țarc, o poziție vulnerabilă pe care nu o adopta niciodată în apropierea oamenilor. Ea s-a așezat la o distanță respectuoasă și, pentru prima dată, el nu s-a ridicat imediat. Au rămas, așa ore întregi, două ființe împărtășind o liniște care spunea mai mult decât cuvintele. Când s-a ridicat în cele din urmă, Tornado a făcut 3 pași spre ea înainte de a se opri, ca și cum ar fi testat limite invizibile. Bârfele din pădurea de brazi creșteau ca buruienile după ploaie. Unii o numeau nebună, alții geniu. Sara Ionescu, medicul veterinar al orașului și cea mai bună prietenă a Sofiei din copilărie, vizita regulat pentru a verifica progresul. Ea a fost prima care a comentat schimbarea din Sofia, nu doar în determinarea sa, ci în ceva mai profund. Era o lumină în ochii ei pe care Sara nu o mai văzuse de ani de zile, de dinainte de moartea bunicului Sofiei. A 30-a zi a adus o propunere neașteptată. Alexandru a invitat-o pe Sofia la cină la conac, pretinzând că vrea să discute progresul. Ea a acceptat cu reticență, îmbrăcând singura rochie pe care o avea. Sala de mese ar fi putut adăposti întreaga ei casă, dar singurătatea spațiului a impresionat-o. O masă pentru 20 cu doar 2 locuri puse, răsunând de absențe nerostite. În timpul cinei, Alexandru a dezvăluit mai mult decât intenționa. Vinul i-a dezlegat limba și povești despre afaceri eșuate și prietenii cumpărate au curs ca sânge din răni prost cicatriciate. Sofia a ascultat fără să judece, recunoscând aceeași durere pe care o vedea la Tornado, cea a unei ființe sălbatice forțată să trăiască într-o cușcă de aur. Când a întrebat despre metodele ei, ea a vorbit despre conexiune versus control, despre a câștiga încrederea în loc să o ceri. Desertul a sosit cu o revelație șocantă. Alexandru, studiind-o peste marginea paharului său de vin, a anunțat că reduce termenul la 60 de zile. Mai mulți antrenori renunțaseră și avea nevoie de rezultate pentru o întâlnire cu investitorii. Sofia a simțit trădarea ca un pumn în stomac, dar și-a păstrat calmul. S-a ridicat liniștită, a mulțumit pentru cină și a plecat fără să se uite înapoi. Dimineața următoare a adus o determinare reînnoită. Dacă mai avea doar 30 de zile, fiecare moment conta. Sofia a adus noi elemente, oglinzi, pentru ca Tornado să se vadă, jucării care îi stimulau curiozitatea naturală. Calul a început să asocieze prezența ei cu descoperiri interesante în loc de amenințări. Toma o ajuta când putea, aducând povești despre metodele vechi cowboy, care respectau caii ca pe parteneri. A 40-a zi a adus a doua schimbare, subtilă. Sofia stătea în țarc cântând la chitară acustică, instrument pe care îl adusese după ce observase răspunsul lui Tornado la muzică. Calul s-a apropiat mai mult ca niciodată, respirația lui caldă mișcându-i părul. Când a încetat să cânte, a atins ușor chitara cu botul, ca și cum ar fi cerut mai mult. Lacrimi i-au curs în tăcere pe față. A fost primul contact voluntar. Alexandru a fost martor la moment de pe balcon. Ceva în expresia sa s-a schimbat. Masca aroganței alunecând pentru a dezvălui o admirație reticentă. A coborât până la țarc, mișcându-se încet pentru a nu-l speria pe Tornado. Pentru prima dată, a întrebat sincer despre metodele ei, ascultând fără să întrerupă în timp ce Sofia explica despre respectarea timpului calului, despre a construi încrederea strat cu strat. Seara acelei zile a adus a doua cină, de data aceasta la inițiativa Sofiei. L-a invitat pe Alexandru să mănânce într-un mic restaurant din pădurea de brazi. Teritoriu neutru, unde el nu avea avantaje. A apărut inconfortabil în blugi și cămașă simplă, părând mai uman decât îl văzuse vreodată. Au vorbit despre orice,
cu excepția căilor, cărți, călătorii, vise abandonate. Alexandru a dezvăluit dragostea sa secretă pentru poezie. Sofia a mărturisit frica ei de furtuni de când era mică. A 45-a zi a adus sabotaj. Sofia a ajuns să găsească ușa grajdului lui Tornado spartă, semne de luptă peste tot. Iacob Stoica, unul dintre antrenorii concurenți cunoscut pentru metode brutale, a fost găsit inconștient în țarc. Tornado era în colțul cel mai îndepărtat, cu ochii măriți de groază. O seringă goală pe jos, spunând povestea. Stoica încercase să-l sedeze peste noapte pentru a forța o montură. Calul s-a retras de la toți, inclusiv de la Sofia. Săptămâni de progres păreau evaporate într-o singură noapte de traumă reînnoită. Alexandru, furios, l-a alungat pe Stoica și a amenințat cu proces penal. Dar răul era făcut. Tornado nu lăsa pe nimeni să se apropie, nechezând avertismente ascuțite când Sofia încerca să intre în țarc. Credința pe care o construise zăcea în bucăți ca ușa spartă. 3 zile au trecut într-un regres dureros. Sofia stătea în afara țarcului, luptându-se cu disperarea. Toma a fost cel care a oferit o înțelepciune neașteptată, împărtășind cum caii sălbatici aveau uneori nevoie să reînvețe că nu toți oamenii erau o amenințare. A sugerat ceva radical: să petreacă noaptea în țarc, vulnerabilă și neînarmată, arătându-i lui Tornado că avea încredere în el la fel de mult pe cât îi cerea lui să aibă încredere în ea. A 50-a noapte a fost cea mai lungă din viața Sofiei. Înarmată doar cu un sac de dormit și curajul ei, și-a instalat tabăra în centrul țarcului. Tornado observa de departe, clar deranjat de prezența ei persistentă. Pe la miezul nopții a început să plouă ușor. Sofia a rămas nemișcată, lăsând apa să-i curgă pe față. Aproape de zori, a simțit mai mult decât a auzit. Tornado era aproape, mirosindu-i părul ud. Când soarele a răsărit, i-a găsit la mai puțin de 1 metru distanță. Tornado nu o atinsese, dar nici nu fugise. Era un nou început construit pe distrugerea celui vechi. Alexandru i-a găsit așa și ceva pe chipul lui s-a frânt. Mai târziu, Sofia avea să descopere că el petrecuse noaptea treaz, observând de la fereastră, încurajând în tăcere succesul ei. Festivalul de sânziene din pădurea de Brazi a sosit cu fanfara obișnuită. Sofia ar fi trebuit să participe la demonstrațiile de echitație, dar a ales să rămână cu Tornado. În timpul după amiezii festive a făcut o descoperire crucială. Muzica îndepărtată de la festival plutea până la domeniu, iar Tornado răspundea diferit la fiecare ritm. Valsurile îl calmau, marșurile îl agitau, dar a fost un cântec popular vechi care a provocat reacția cea mai puternică. El a dansat, mișcându-se cu o grație care îți tăia respirația. Inspirată, Sofia a dezvoltat o nouă abordare. Fiecare interacțiune cu Tornado a devenit un dans, ea conducând cu mișcare și muzică, în loc de funii și comenzi. Calul a început să anticipeze modelele ei, mișcându-se într-o armonie crescândă. Alexandru urmărea aceste sesiuni cu o intensitate care o făcea nervoasă și excitată. În timpul unei după amieze deosebit de reușite, a adus propria chitară acustică, alăturându-se ezitant melodiei. A 55-a zi a adus o ofertă tentantă. Alexandru a apărut în țarc cu un cec de 2 milioane de lei românești. Nu era premiul total, a explicat, dar suficient pentru a-i salva domeniul. Tot ce trebuia să facă era să renunțe în tăcere, să lase pe alt antrenor să preia creditul eventual. Sofia a privit cecul mult timp, gândindu-se la toate facturile pe care le putea plăti, la toată siguranța pe care o putea cumpăra. Refuzul a venit din inimă, nu din cap. Nu mai era vorba despre bani sau chiar despre salvarea domeniului. Era despre Tornado, despre a demonstra că conexiunea valora mai mult decât controlul, despre a-i arăta lui Alexandru că unele lucruri nu aveau preț. A returnat cecul și a văzut ceva ca respectul născându-se în ochii lui. În acea noapte, a apărut la ușa ei cu o sticlă de vin și o scuză stânjenită.
Au băut pe prispă casei sale mici, privind stelele pe care poluarea luminoasă a domeniului lui le ascundea. Alexandru a vorbit despre orfelinat, despre a învăța că dragostea era o monedă de schimb, că afecțiunea venea cu un preț. Sofia a povestit despre pierderea părinților de tânără, despre bunicul ei învățându-o că unele fisuri creau spații pentru ca lumina să intre. Când a sărutat-o, a fost blând ca atingerea lui Tornado, ezitant și plin de întrebări. Ea a răspuns cu o certitudine pe care nu știa că o posedă. A 60-a zi a răsărit cu miros de fum. Un incendiu forestier, pornit de un fulger îndepărtat, avansa prin munți spre vale. Evacuările au fost ordonate, iar haosul a cuprins domeniul cerul Transilvaniei. În panica mutării a zeci de cai valoroși, nimeni nu a observat că Tornado a spart gardul slăbit de căldură. Când Sofia a observat absența lui, el dispăruse deja în dealurile înfumurate. Fără ezitare, a luat cel mai rapid cal disponibil și a urmat. Alexandru a încercat să o oprească, dar privirea din ochii ei l-a redus la tăcere. În schimb, a organizat echipe de căutare, coordonând cu precizie executivă, în timp ce frica îi rodea măruntaiele. Sofia a urcat pe cărări, pe care le cunoștea din copilărie. Ghidată de instinct și rugăciuni șoptite, aerul devenea mai gros cu fiecare metru, fumul transformând ziua în crepuscul portocaliu. Le-a găsit pe Tornado pe un platou îngust, încolțit între focul care avansa și o prăpastie de 30 de metri. Teroarea din ochii lui era primitivă, dar când a văzut-o, ceva s-a schimbat. Sofia a descălecat, îndepărtând toată șaua de pe calul pe care îl călărea. S-a apropiat de Tornado cu mâinile goale, doar prezența ei ca ofertă. I-a vorbit ca în după amiezile liniștite din țarc, vocea ei concurând cu vuietul flăcărilor. Momentul adevărului a sosit când o rafală de vânt a împins focul periculos de aproape. Sofia a întins mâna, nu cerând, ci invitând. Tornado a privit între ea și abis, luând o decizie care îi va defini pe amândoi. Când și-a apăsat capul pe pieptul ei, Sofia a simțit universul aliniindu-se. L-a călărit pentru prima dată fără șa sau frâie, ghidându-l doar cu schimbări subtile de greutate și cuvinte șoptite. Coborârea a fost o estompare de fum și viteză, Tornado având încredere în ea să găsească căi sigure printre stânci și flăcări. Au apărut în vale ca o apariție mitică, mulțimea adunată explodând în urale și lacrimi. Camerele de știri au surprins fiecare secundă, dar Sofia avea ochi doar pentru Alexandru, care a alergat să-i întâlnească cu fața udă de lacrimi nedisimulate. Îmbrățișarea lor a fost filmată și fotografiată, devenind simbol al ceva mai mare decât o competiție câștigată. Tornado a rămas calm între ei, acceptând atingeri de la amândoi ca și cum ar fi înțeles că făceau parte acum din turma lui. Cecul de 10 milioane de lei românești a fost prezentat chiar acolo, printre cenușa plutitoare și pompierii, epuizați, dar părea un anticlimax după ce supraviețuiseră împreună. Transformarea lui Alexandru în zilele următoare a fost profundă. A propus nu doar un parteneriat comercial, ci ceva mai revoluționar: să transforme jumătate din domeniul cerul Transilvaniei în sanctuar pentru cai traumatizați. Sofia a acceptat cu condiții, doar metode naturale, uși deschise comunității pentru a învăța și un program care să aducă copii din mediul urban pentru a experimenta vindecarea, care vine din conexiunea cu animalele. Festivalul ecvestru din acel an a devenit o celebrare a reînnoirii. Sofia și-a demonstrat dansul cu Tornado pentru mii de oameni fără frânghii sau restricții, doar două ființe mișcându-se într-o armonie cucerită cu răbdare și respect. Alexandru a cântat la chitară acustică pe scenă pentru prima dată în public, acompaniind mișcările ei cu o melodie pe care o exersase în secret. 6 luni mai târziu, sanctuarul prospera. Caii ajungeau zdrobiți și plecau întregi, purtând povești de transformare. Sofia și Alexandru au construit o casă pe proprietate, la jumătatea distanței dintre conac și grajduri, simbol al întâlnirii dintre două lumi.
Tornado alerga liber pe câmpuri, alegând să se întoarcă în fiecare seară la căldura familiei pe care și-o alesese. Toma, promovat la managerul sanctuarului, împărtășea frecvent povestea cu vizitatorii uimiți. Cum un cal sălbatic l-a învățat pe un milionar valoarea lucrurilor pe care banii nu le cumpără. Cum o femeie cu credință neclintită a dovedit că dragostea este cea mai puternică forță din univers. Cum uneori trebuie aproape să pierdem totul pentru a înțelege ce contează cu adevărat. În nopțile liniștite, când soarele apunea, pictând munții în auriu și purpuriu, Sofia îl găsea frecvent pe Alexandru în țarc cu Tornado. Cei trei stăteau într-o liniște confortabilă, fiecare vindecat de rănile care îi uniseră. Banii din premiu construiseră lucruri minunate, dar adevărata bogăție era în acele momente, în încrederea câștigată, în dragostea descoperită, în libertatea aleasă. Copiii din oraș soseau săptămânal acum, cu ochii măriți de uimire la atingerea unui cal pentru prima dată. Sofia îi învăța ce o învățase bunicul ei, ce confirmase Tornado, că conexiunea adevărată nu se forțează, se cultivă. Pe cele mai sălbatice ființe poartă adesea cele mai blânde suflete, că uneori cele mai mari închisori sunt cele pe care ni le construim singuri. O fetiță deosebit de timidă a întrebat odată dacă lui Tornado nu îi lipsea libertatea totală. Sofia a zâmbit, observând armăsarul negru galopând pe câmpul deschis, înainte de a se întoarce la pas către locul unde Alexandru îi oferea un măr. Libertatea, a explicat ea, nu este absența legăturilor, ci alegerea legăturilor pe care le onorezi. Tornado alegea să se întoarcă nu pentru că era forțat, ci pentru că găsise ceva pentru care merita să se întoarcă. Prima aniversare a incendiului a fost marcată cu celebrare, nu cu doliu. Pădurea arăta deja semne de reînnoire, lăstari verzi ieșind din cenușă. Sanctuarul a inaugurat o nouă aripă, finanțată de donatori inspirați de poveste de-a lungul anilor. Alexandru a surprins-o pe Sofia cu un inel de logodnă în timpul ceremoniei, îngenunchind în aceeași arenă unde totul începuse. Tornado a bufnit ceea ce părea a fi aprobare, stârnind râsete în mulțime. Tara Ionescu, acum medic veterinar oficial al sanctuarului, glumea frecvent că nu văzuse niciodată o transformare mai dramatică și nu vorbea despre cai. Alexandru participa activ la comunitatea din Pădurea de Brazi acum, banii săi susținând proiecte locale, fără a cere recunoaștere. Sofia își extinsese metodele antrenând o nouă generație de specialiști în conexiunea ecvină. Dar în lucrurile mici apărea cel mai mult schimbarea. În felul în care Alexandru se oprea în mijlocul ședințelor importante pentru a privi apusul. Cum Sofia dansa prin bucătărie pregătind mic dejun, fredonând melodii pe care Tornado le adoră. Cum calul însuși aducea uneori alți cai nervoși să-i cunoască, ca și cum ar transmite siguranța că acești oameni erau diferiți. Al doilea festival ecvestru din Pădurea de Brazi a creat o nouă categorie de competiție, armonie naturală, unde punctele erau acordate nu pentru dominație, ci pentru parteneriat demonstrat. Antrenori din toată țara veneau să învețe, sceptici transformați în convertiți la a fi martori rezultatelor. Metoda Maya, așa cum a devenit cunoscută, s-a răspândit ca undele unui lac atins de o piatră. Într-o dimineață mohorâtă de iarnă, Sofia l-a găsit pe Alexandru în grajdul lui Tornado, cu lacrimi tăcute pe față. Îngrijorată, a alergat la el, doar pentru a descoperi că plângea de gratitudine. Ținând o scrisoare pătată de lacrimi, a explicat că unul dintre băieții din orfelinatul unde crescuse scrisese. Inspirat de povestea lor, băiatul începuse să lucreze cu cai, găsind în animale familia pe care oamenii o refuzaseră. Asta era, și-a dat seama Sofia, adevăratul miracol. Nu milioanele câștigate sau domeniul salvat, ci valuri de transformare care se răspândeau dincolo de ce puteau vedea. Fiecare cal vindecat, fiecare copil inspirat, fiecare inimă împietrită care învăța să aibă din nou încredere,
Toate se întorceau la acel prim moment când ea a decis să vadă dincolo de frică, în ochii unui armăsar negru. Sezonul de împerechere a adus o surpriză finală. Tornado, întotdeauna reticent cu iepele, a arătat interes pentru Luna Argintie, o iapă salvată dintr-o situație abuzivă. Curtea lui a fost blândă, respectând trauma ei așa cum Sofia o respectase pe a lui. Când Luna Argintie i-a acceptat în cele din urmă apropierea, a fost un alt mărturie că răbdarea și respectul creau legături mai puternice decât forța ar putea vreodată. Alexandru a propus un nume pentru Mânz înainte chiar de concepție: Speranța. Sofia a râs, acuzându-l că devine sentimental cu vârsta. Dar când Mânzul s-a născut 11 luni mai târziu, negru ca tatăl cu o stea albă de la mamă, numele a părut perfect: Speranța născută din încredere, hrănită de dragoste, liberă să-și aleagă propriul drum. Sanctuarul a devenit mai mult decât o afacere, era o mișcare. Familii veneau în weekenduri, nu doar să vadă cai, ci să învețe un nou mod de a fi în lume, unde controlul ceda locul parteneriatului, unde forța se înclina în fața blândeții, unde cei zdrobiți găseau integritate nu în ciuda fisurilor lor, ci prin ele. Sofia se gândea frecvent la acea primă zi, observându-l pe Tornado de departe, în timp ce alții încercau să-l înfrângă după voia lor. Cât de ușor ar fi fost să urmeze metodele tradiționale, să accepte că dominația era singura cale. Dar ceva în acei ochi întunecați chemase o parte mai profundă a ei, partea pe care bunicul ei o cultivase cu povești despre vremurile când oamenii și caii erau adevărați parteneri. Acum, observându-l pe Alexandru învățând un grup de oameni de afaceri stresați despre leadership prin conexiunea ecvină, abia îl recunoștea pe omul arogant care urcase pe acea scenă cu ani în urmă. Dragostea, descoperise ea, era cel mai sălbatic dintre animale, imposibil de îmblânzit, doar de invitat. Și când era acceptată liber, transforma tot ce atingea în aur mai pur decât ar putea cumpăra banii. Tornado, acum tată și ambasador, involuntar al speciei sale, își păstra esența sălbatică chiar și alegând proximitatea umană. Era o amintire vie că domesticirea și parteneriatul erau lucruri diferite, că respectul reciproc crea legături pe care nicio coardă nu le-ar putea egala. Copiii care îl cunoșteau duceau această lecție în viețile lor, tratând toate ființele cu demnitatea învățată la sanctuar. A treia carte a Sofiei despre metodă naturală a devenit un bestseller internațional, dar ea se mândrea cel mai mult cu scrisorile pe care le primea. Povești despre cai salvați de la abator pentru că cineva a decis să încerce conexiunea înainte de a renunța. Despre relații umane vindecate când oamenii au aplicat aceleași principii de răbdare și respect. Despre copii autiști care au găsit pacea cu cai care înțelegeau tăcerea mai bine decât cuvintele. Alexandru a dezvoltat burse pentru tineri din medii defavorizate să vină să învețe la sanctuar. A vedea adolescenți rebeli înmuindu-se la a câștiga încrederea unui cal traumatizat valora mai mult decât toate succesele sale de afaceri combinate. Glumea frecvent că Tornado fusese profesorul său cel mai scump, dar cel mai valoros, taxând nu în lei românești, ci în umilință învățată. O după-amiază furtunoasă a adus un test final. Un fulger a lovit un hambar vechi, pornind un incendiu care a adus amintiri traumatice. Dar de data aceasta a fost diferit. Tornado, în loc să fugă în panică, a condus alți cai în siguranță, nechezând comenzi pe care aceștia le-au ascultat instinctiv. Sofia și Alexandru au lucrat în sincronie perfectă evacuând animalele, parteneriatul lor testat și dovedit adevărat sub presiune. Când flăcările au fost controlate și toți au fost numărați, l-au găsit pe Tornado stând santinelă peste Luna Argintie și Speranța, protejându-și familia așa cum Sofia îl protejase pe el. Era un cerc complet. Calul care trebuia salvat devenise salvator. Sălbaticul care învățase încrederea acum o preda. Alexandru i-a îmbrățișat pe amândoi, femeie și cal,
murmurând gratitudini care depășeau cuvintele. Știrile din acea seară nu s-au concentrat pe incendiu, ci pe consecințe. O comunitate întreagă unită pentru a reconstrui, donații, soșind de la oameni atinși de poveste de-a lungul anilor. Tornado a devenit simbol nu doar al transformării individuale, ci și al modului în care o scânteie de compasiune putea aprinde o schimbare mondială. Școli au inclus povestea în curiculumuri despre empatie și perseverență. Sofia se trezea uneori înainte de zori, plimbându-se pe câmpurile unde Tornado păștea liber. În acele momente sacre, cu ceața ridicându-se din vale și primele raze de soare pictând totul în auriu, simțea prezența bunicului. I-ar fi plăcut să vadă în ce transformase nepoata sa încăpățânată vechea înțelepciune, cum dragostea și răbdarea construiseră un imperiu mai durabil decât orice avere. Al 4-lea festival anual a prezentat o surpriză. Competiție internațională de armonie naturală atrăgând antrenori de pe 5 continente. Sofia a arbitrat alături de specialiști renumiți, dar Tornado a furat spectacolul. Într-o demonstrație neplanificată, armăsarul negru a intrat în arenă de unul singur, executând dansul pe care Sofia îl învățase, fără muzică, în afară de ritmul din memoria sa. 20.000 de oameni au privit în tăcere reverențioasă un cal, alegând arta în locul libertății. Alexandru, în acea seară, a ținut un discurs care a devenit viral la nivel global. A vorbit despre prețul aroganței, despre descoperirea că cele mai valoroase lucruri din viață veneau când înceta să încerce să le cumpere, despre o femeie care a văzut dincolo de masca sa și un cal care l-a învățat semnificația alegerii. A încheiat propunând ca premiul de 10 milioane de lei românești să devină fond anual pentru salvarea și reabilitarea căilor abandonați. Aplauzele au fost asurzitoare, dar Sofia avea ochi doar pentru Tornado, stând lângă ea, așa, cum alegea să fie acum întotdeauna. În fiecare dimineață putea galopa spre munți și să dispară. În fiecare dimineață alegea să rămână. Nu pentru mâncare sau adăpost, le-ar fi găsit pe amândouă sălbatic. Rămânea pentru legături invizibile mai puternice decât orice căpăstru. Dragoste oferită fără condiții și acceptată prin alegere. Sara, acum căsătorită și așteptând primul copil, glumea că îl va numi pe copil Tornado dacă va fi băiat. Sofia râdea, dar înțelegea impulsul. Calul atinsese atâtea vieți încât numele său purta greutatea unei binecuvântări. Copii care au crescut vizitând sanctuarul își vor numi proprii copii în onoarea lecțiilor învățate acolo. Răbdarea, speranța, credință, virtuți mergând pe 4 picioare pe câmpurile Transilvaniei. Într-o dimineață limpede de primăvară, Sofia l-a găsit pe Alexandru în locul unde totul începuse, țarcul principal unde Tornado învinsese atâția antrenori. Acum transformat într-o grădină de meditație, oferea spațiu pentru reflecție. El ținea o scrisoare care avea să schimbe totul din nou. O ofertă de a deschide sanctuare surori pe 3 continente, ducând metoda mondial. Era o decizie pe care trebuiau să o ia împreună. Tornado a apărut ca și cum ar fi fost chemat, bufnind ușor între ei. Sofia i-a atins cicatricile aproape invizibile de la primele capturi, amintindu-și de călătorie. De la cal sălbatic la profesor, de la om zdrobit la vindecător, de la femeie luptătoare la lider de mișcare. Fiecare pas fusese o alegere de a avea încredere când frica striga să fugă. Fiecare alegere construise fundația pentru următoarea. Au acceptat, desigur, nu pentru bani sau faimă, ci pentru că mesajul trebuia să se răspândească, că conexiunea depășea controlul, că răbdarea realiza ceea ce forța nu putea, că cei mai sălbatici aveau frecvent nevoie doar de cineva care să vadă dincolo de frică spre sufletul așteptând de desubt. Tornado va călători cu ei ca ambasador, alegând să urce în avioane și nave, pentru că unde mergea familia lui, el urma. Despărțirea de pădurea de brazi a fost dulce-amară. Micul oraș care fusese martor la transformare îi trimitea acum să transforme lumea. Toma urma să preia sanctuarul original,
Înțelepciunea sa, tăcută perfectă pentru a continua munca. Au promis să se întoarcă frecvent, rădăcinile fiind prea adânci pentru o adevărată separare. Dar noi câmpuri chemau, noi cai așteptau, noi suflete trebuiau să învețe că a se rupe nu era sfârșitul, ci începutul. În avionul ce traversa oceanul, Sofia l-a observat pe Alexandru dormind, capul pe umărul ei, pacea locuind în sfârșit pe trăsăturile sale. Prin fereastra de la cală îl putea vedea pe Tornado, calm în boxa sa special concepută. Armăsarul care se temea de închisoare se odihnea acum liniștit, știind că fiecare călătorie ducea spre noi câmpuri de explorat, mereu cu familia alături. S-a gândit la toți caii pe care îi vor cunoaște, fiecare purtând o poveste unică de supraviețuire. La antrenorii sceptici care vor sosi cu bice și vor pleca cu înțelegere. La copiii care vor învăța că blândețea era forță, nu slăbiciune. La modul în care un moment de alegere, a se așeza lângă un țarc în loc să intre cu funii, crease unde care ajungeau acum la maree îndepărtate. Metoda devenise o filosofie, aplicată dincolo de cai. Școli foloseau principii pentru a ajunge la studenți dificili. Terapeuții încorporau tehnici pentru trauma umană. Companii descopereau că leadership-ul prin conexiune depășea comanda prin frică. Tornado, fără să știe, devenise simbolul unei revoluții tăcute unde puterea ceda locul parteneriatului. Ani au trecut. Sanctuare au înflorit pe soluri străine. Mii de cai au găsit vindecare. Milioane de oameni au învățat lecții șoptite între urechi ecvine și inimi deschise. Sofia și Alexandru au îmbătrânit împreună, dragostea adâncindu-se ca rădăcinile unui stejar bătrân. Dar în acel moment, traversând ape întunecate spre mâine necunoscute, exista doar gratitudine pentru drumul care îi adusese acolo. Tornado a bufnit ușor în cală, sunetul purtându-se prin pereții subțiri. Sofia a zâmbit, recunoscând chemarea. Nu de angoasă sau frică, ci o simplă verificare. Suntem împreună? Da, a murmurat ea, știind că el nu putea auzi cuvintele, dar va simți intenția. Suntem împreună. Prin alegere, nu prin forță. Din dragoste, nu din profit. Pentru totdeauna. Nu pentru că trebuie, ci pentru că vrem. Și tu, în timp ce luminile orașului trec pe lângă fereastra ta și viața curge cu o viteză imposibil de îmblânzit, când vei permite ca răbdarea să-ți transforme deșerturile în grădini, când vei alege conexiunea în locul controlului, încrederea în locul fricii, în ce moment vei descoperi că cele mai sălbatice lucruri din noi sunt și cele mai sacre, așteptând doar o privire blândă pentru a ieși din umbrele unde le-am ascuns. Călătoria lui Tornado continuă în fiecare alegere de a vedea dincolo de evident, în fiecare mână întinsă fără cerințe, în fiecare moment când alegem să fim prezenți în loc să fugim. Pentru că la sfârșit, toți suntem cai, sălbatici și antrenori blânzi, alternând roluri după cum cere viața. Și poate, doar poate, adevărata îmblânzire este să descoperi că nu trebuia să fim niciodată îmblânziți, doar înțeleși, acceptați și iubiți exact așa cum suntem.